Bine ați venit, dragii prieteni! Astăzi vom pune oxidul de ceriu sau dioxidul de ceriu, numit și cerina, în rezervorul lui. Oxidul de ceriu facilitează o regenerare a filtrului de particule. Întâi de toate trebuie să cumpărăm kitul, se poate găsi și pe internet. Într-un video precedent am văzut cum putem face un reset la senzorii și la erorii DTC care au aprins marturul de bord, legate de regenerarea filtrului de particule și terminarea aditivului. Bucăm de treabă. Vreau să spun că acesta este doar un video tutorial informativ. Fiecare este responsabil și răspunzător pentru ceea ce face la mașina lui. Demontăm roata din spate, dreaptă, ne asigurăm mașina cu o capră de susținere, dar eu din păcate nu am. Localizăm rezervorul de cerină lângă rezervorul de combustibil. Rezervorul are două siguranțe. Trebuie să dăm jos căpacul tubului de la prea plin, e mai sus decât celălalt. Are o siguranță care trebuie scoasă cu o mică șurubelniță. Apoi luăm din cutia kitului un furtun pentru evacuarea aditivului în exces, un bidon gol pentru lichidul care va ieși afară, punem bidonul într-o plasă și cu un cârlig agățăm totul la mașină, în așa fel încât lichidul din tubul prea plin intră prin furtun în bidon. Pentru această lucrare se recomandă ochelarii de protecție și mănuși. Lichidul poate fi dăunător. Apoi desfacem cealaltă siguranță pentru tubul de alimentare. Când vom scoate căpăcelul, va ieși ceva lichid, așa că trebuie să fim pregătiți, dar nu-l scoatem până când nu vom avea pregătit bidonul de 5 litri cu aditivul și furtunul cu robinetul închis. Lăsăm bidonul mai jos decât rezervorul de aditiv, îl putem lăsa pe pământ chiar, și apoi scoatem din furtun siguranța, deoarece altfel furtunul nu intră în tubul de alimentare. Ca să nu pierdem prea mult aditiv, e bine să fim rapizi. Conectăm tubul de alimentare cu furtunul de la bidonul cu aditiv și ne asigurăm că furtunul de la prea plin este băgat în bidonul gol pentru scurgeri. Apoi punem pe orizontal bidonul cu aditiv, îl ridicăm și îl punem pe un scaunel. Acum trebuie să fie mai sus decât rezervorul de la mașină și deschidem robinetul. Acum începe procedeul de umplere. Când observăm că primul tub începe să scuipe lichidul, închidem robinetul. Să ne asigurăm că nu s-a infiltrat aer și să avem suficient lichid pentru rezervor. Acum punem din nou bidonul mai jos decât rezervorul de cerină și redeschidem robinetul pentru a elibera furtunul plin de lichid și apoi îl punem deoparte cu robinetul închis. Deconectăm tubul de alimentare și punem căpăcelul cu siguranță. Apoi deconectăm tubul de la prea plin și închidem cu al doilea căpăcel. Strângem totul, punem roata înapoi și dăm jos capra de susținere cu cricul. Acum, ce rămâne de făcut este să conectăm bordul la o interfață OBD2 cu un calculator unde avem deja instalat programul ForScan. Acest procedeu este pentru toate mașinile Ford, Mazda, Volvo, Peugeot cu motor TDCi.
Fordul Focus pe care l-am eu până în 2006. Vom putea rezeta erorile mașinii, senzorii și martorul de bord aprins. O să pun linkul cu acest video. Acesta este linkul de unde am luat aditivul. Nu fac publicitate la nimeni, dacă găsiți în altă parte foarte bine. Kitul conține un bidon de 3 litri cu aditiv, un bidon gol, un furtun pentru alimentare, un furtun simplu pentru scurgere, o plasă cu un cârlig. La specificații observăm pentru ce mașini este recomandat: Ford Focus 2, C-Max, B-Max, Peugeot 308, Volvo S40. Dacă aveți întrebări, nu știu dacă aș putea să vă răspund, dacă nu aveți un Ford Focus 2 1.6 TDCi. Sper că acest video v-a fost de folos. Dacă v-a plăcut, aștept un like sau o înscriere la canalul meu. Sper cu ajutorul vostru să pot realiza alte materiale video. Următorul este cu regenerarea statică a filtrului de particule, folosind interfața OBD2, un calculator și programul ForScan. Pe curând!